Am poză. Salutare, da? Fraților. Hai să vă invităm la un botez. Dani, zici tu ceva. Cum te simți? Ceva. Mă simt ca în loc am băut azi noapte, dar rest e bine. Rest toate bune, da? Da, fraților. Hai să asistați și voi la un botez cu noi. Să ascultați slujba. Și să vedeți ce se întâmplă. Stați aproape. Ia zi, dracule. Ești pregătit să intri în biserică? Nu intru deloc, e prima oară când intru la biserică, la cununie și atât. Dar când te-ai întrebat dacă te primește? Da, nu mă primește, mă întorc acasă. Uitați și biserica. E mare, mă, biserica, nu? E mare, mare. Da, cred că e... Are ceva. E mai mare ca apartamentul meu. E cât un apartament, așa. E închis, naș. Sigur ai programat aici sau? Este botez. E botez acum? Da, mai e unul. Așa că trebuie să stăm la rând. Face, îi scoate popa pe bandă, ca... Exact, la jumătate de ori. Hai, următorul! Da, dacă nu te-ai spovedit, Daniel, s-ar putea să nu te primească. Intră, stăm pe bani. Curie mea! Asta e... Nu e o de asta. Ce înseamnă spovedeală? Ce înseamnă asta? Cum se zice? Ce înseamnă spovedeală, Daniel? Păi nu te întreb eu, că abar păi nu știu. Crezi că eu am trecut pe la biserică așa des? Ia fi sincer, n-aș, adică n-ai ajuns la biserică. Vă spun drept. Ultima oară a fost la colonie, nu? Da. Hai să Doamne, miluiește, și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și cu ururia și în vecii vecilor. Amin.